A ieșit din frunze ieri un melc mare, cu prestanță, fără teamă de cei care ar dori să-l vadă în sare sau pe o tavă de argint, așezat tot cu prestanță pe o masă din Paris, unde oamenii dau bani să mănânci un melc mare. "Vai!" zise el, "ce vă doare? Un broscoi! Fugi din drum, măi, nu știu cum să-ți spun, arătare. Sau tu nu știi oare că sunt mulți cei care te și văd pe o tavă cu picioarele crocante așezate drept în sus, în Parisul cel vestit, pentru un broscoi gătit. A, sau mai bine pentru tine să te iau în coarne acum, că mă încurci nițel pe drum." N-apucă să scoată arma, că simți cum cochilia este prinsă de o mână și l-aruncă într-o plasă unde alți fârtați de-a lui așteptau să fie duși în Parisul cel vestit pentru melcii cu prestanță. Iar broscoiul fericit sare în apă, clipocind, cu picioarele înoată, fericit că le mai are, orocăind la alt fârtați, bine-mi pare că am scăpat, oac, oac. Oh, oac, oac, oac.